Hai noroc. Bă, după 2 săptămâni, s-a gândit și fratele vostru să revină pe YouTube. Și revin cu niște vești, niște vești bune, din fericire. Na, putea să un ecaz, deci e ok. Bă, precum știți voi cu GTA România Anniversary Edition, am mai zis-o că vreau să fac nu știu ce versiune, Anniversary Remake, pe urmă am redenumit-o, i-am zis, nu mai știu cum i-am zis, ce a trebuit să fie Edition, parcă am făcut mai mult un community tab pe treaba aia. Vreau să vă anunț mai târziu că, gen, lucram la niște chestii, dar n-am mai făcut, pur și simplu, pentru că mi s-a luat până în câteva Vice City, deci nu mai vreau să modez pe el, nu știu, m-am plictisit eu, am lungit-o prea mult oricum. Și Anniversary Edition oricum e terminat într-un fel, că aveți acolo frumos, vă las și în video-ul ăsta dacă nu știți un link la ultima versiune, e o versiune foarte stabilă, poți să joci jocul cap-coadă și na, eu zic că până la urmă jocul e stabil, nu e ce zic eu că ar fi trebuit să fie, dar asta e, decât deloc, măcar e terminat și nu mai dă creșuri, asta e partea bună. Și veniți voi la mine și mă întrebați, păra, cum dracu' să stea vești bune? Că nu mai faci tu aniversariul ăla, ce dracu' faci? Stai degeaba, o să vești bune pentru tine, frate, că ești leneș, hai că... Și chiar sunt leneș, asta e partea a doua. Veștile bune sunt că și eu acum oficial lucrez la GTA România 2021, acel GTA pe care Irina l-a început și tot îl face și tot îl face și tot îl face și mai termină și... Na. El acum îl plănuiește să scoată Crăciunul ăsta, nu știu, frate, deci din perspectiva mea nu știu câte o să putem face până atunci, dar na, din cauza asta m-am și alătura lui, ca să-l ajut să facă chestii mult mai repede și mult mai multe chestii, mai multe detalii, așa, mai multe idei și mai multă forță umană, bine, umană, în ghilimele, dar oricum suntem oameni care operăm la PC, zic și eu că e umană. O să facă ceva diferență decât o singură forță, mă lucrez și eu la el, e... Chiar mă bucur, e alt engine, San Andreas, altă hartă, hartă 9-0, deci e altceva, frate, adică, na, parcă mai vine să modez acum, parcă nu mai zic că, bă, m-a săturat, nu mai vreau. Na, probabil o să fac și la rândul meu ceva sneak peek-uri, habar n-am. Oricum, cred că Irina se va uita la video, deci, într-un fel, te-aș întreba și pe video, dar o să te întreb și pe tine, Irina, atunci, în momentul oportun, dacă mă las să fac așa ceva, adică un videoclip de maxim, nu știu, 2 minute, în care arăt ceva ce am făcut eu, deci fie clar ce am făcut eu, nu tu, că nu-ți iau acum chiar toată mâncarea de la gură, să zic așa, puteți să veniți la acest video în comentarii cu sugestii. Și chiar, eu le aud, le văd, dacă sunt bune, o să încerc să le implementez, deci, da, eu vă aștept în comentarii cu sugestii pentru proiect, pentru România 2021 și, na, să sperăm că o să iasă un proiect destul de decent, mai ales că ar fi ceva nou. Eu vă salut! Asta a fost tot.